De ceva timp tot să învârti în cap gândul despre autenticitate, despre a fi tu însuți, mai ales că gândul ăsta ca un narativ a fost de la toți patru speakeri de la FOMO Festival București și sincer am filmat înainte de asta un video din 20 minute unde am abordat tema discutată cu un prieten meu despre datorii, despre mindset-ul afacerilor din America și mindset-ul afacerilor din companiilor și antreprenorilor din Europa de Est. Dar cumva am încercat acolo să merg pe scenariu, mi-am făcut scenariu cu intro, outro, cu ce trebuie să se întâmple, dar faza este că nu este despre mine asta. Eu mereu sunt on the flow. Echipa de mine mereu râdea că Dima mereu ceva o să inventeze sau i-ați dat lui Dima scenariu când făceam eveniment cu noi la festivalul Boldfest, eu eram ca speaker și moderam panelurile. Și echipa în spate întreba de gen, Dima are scenariu pe echipa tehnică? La care managerii de proiect spuneau că Dima se adaptează, Dima nu are nevoie de scenariu. Și într-adevăr, eu nu mereu am nevoie de scenariu. Da, mi-am este de ajuns să știu direcția și atunci eu îmi găsesc cuvintele potrivite, înțeleg ce să spun, despre ce să spun. Și cumva subiectul zilei de azi era despre de ce noi, europenii de Est, antreprenorii europeni de Est, nu prea ne pupăm cu mindset-ul care ne-l aduc nou americanii, nu totalmente. Și aici o să sar un pic înainte. Îmi place de la ei, apropo, că ei dau răspunsul din start pentru ca să ei înțeles merită să nu merită să mergem mai departe și de aici o să deschid un pic subiectul. Fiecare tehnologie, metodologie care se predă, ea are loc la viață, ea trebuie să se implementeze în companiile pe care noi le administrăm. Un lucru care se omite în toate metodologiile date, ei toți vin, nu numai americani, dar și europeni și în genere toți speakerii, toți coachii care îi cunosc, da, eu nu pe toți îi cunosc, vin cu o premiză că implementează 1, 2, 3, 4 și afacerea ta o să funcționeze. Nu poate să funcționeze o afacere în mijlocul care stă un antreprenor care este în prima sa generație. Eu nu știu câți din voi cei care privesc este în a doua sau a treia, a patra generație de antreprenoriat. Ceea ce înseamnă că părinții tăi au fost antreprenori, bunii tăi au fost antreprenori. Noi nu avem mindset-ul ăsta, noi nu avem cultura de antreprenoriat încă dezvoltată ca să fie transmisă din generație în generație. Ba mai mult de atât, multe companii care le urmăresc, părinții au creat o afacere, dar copiii nu vor spre ea pentru că nu este pe interesul lor, nu este în ADN-ul nostru cultura asta. La americani însă este. De asta, când ei spun că trebuie să iei și să faci 1, 2, 3, 4, cel mai probabil au din vedere ceva alt, mai adânc, trebuie să ții cont de ce au ei în spate. Ei din ce perspectivă vorbesc? Din prima sa companie care o fac? Din a doua, a treia, 10, 100, 11.000? Da, sunt niște pattern la toate care le iei cap-coadă de la început până la final, doar că grosomodul sunt 3 etape. Ți-am promis că o să dau răspuns din start. Fiecare companie trece prin 3 etape majore. Este etapa de organizare, adică când apare ideea. Știi momentul ăsta când tu vii la prieteni spui, wow, am o idee de afacere super mișto, o să-mi puști, o să funcționeze, o să fac miliardul instant. Pe care este etapa de organizare a procesului a oamenilor în jurul unei idei. Acolo poți să aibă în loc parteneriate cu prieteni, cu rudele, nu cu rudele, poate tu ai atras niște oameni like-minded și ei s-au adunat în jurul tău și voi începeți ceva să faceți. Nimeni de voi nu are experiență de marketing, de management, de încă și mai mult people management. Tu nu știi ce înseamnă creative leadership, tu nu știi ce înseamnă de a administra ecologic cu oameni, de a atinge interesele colegilor tăi și în momentul ăsta să înțelegi ce trebuie să ajuți, ce fel de resurse tu trebuie să le fii lor ca ei să își realizeze scopurile lor și concomitent să realizeze scopurile tale ca antreprenor. În a doua etapă tu deja crești un pic, tu devii un fel de administrator al sistemului pe care l-ai construit. Ceea ce înseamnă că tu cel mai probabil ești un director de marketing bun, tu ești nișat în ceva foarte bun. Eu, de exemplu, sunt cu mindset de R&D. Mie îmi place să dezvolt, să împachetez, să testez rapid și apoi după asta trebuie să dau echipe de producție, echipe de marketing să continue producția și să continue livrarea acestui produs. Eu nu sunt bun de a sta și de a face pas cu pas, boltișor cu boltișor, să pun cap-coadă fiecare element. Eu fac 3-4 iterații a unui produs și aici eu
trebuie să merg mai departe să dezvolt ceva nou. Asta este drive-ul meu, așa o atrag oamenii în jurul meu. Acum, de ultimii câțiva ani, eu am înțeles în 2024, înainte ca să ajung în burnout, înțelegem că ceea ce funcționează nu mai poate să funcționeze așa cum funcționează și pentru mine era important să trec la un alt nivel, pentru că nici sumele de sute de mii de euro care le semnam, nici apa tradiții de festivaluri în Moldova și în București care le-am lansat, festival de artă digitală și muzică electronică, nici școala online nu îmi permitea să trec de pragul respectiv, de podul de sticlă care mă ținea. Și atunci am trecut o școală, este o metodologie, un approach în managementul oamenilor, managementul companiei, se numește reflexie, dacă știi, da? O analiză. Management prin analiză. Și când spun analiză, nu este analiza cei care tu stai și te gândești, dar ce plăcintă să mănânc eu azi? Cu bostan sau cu bostan? Nici nu știu ce am spus că îmi place. Cu cartofi sau cu brânză. Este analiză când tu faci niște acțiuni, tu ești din start pregătit că o să fie un fel, tu înțelegi care este felul, el este controlabil, tu înțelegi ce oameni se implică și tu abordezi oamenii tot așa ecologic, tu înțelegi că el este un om, el are nevoie de experiența lui și tu câte un pic îi dai împuternicirile și funcțiile de care el are nevoie ca să-și realizeze munca sa. Responsabilitățile omului trebuie să-și asume singur și în așa momente tu înțelegi dacă omul se potrivește cu ei sau nu. Tu nu poți să pasezi responsabilitatea, pentru că responsabilitatea se ia asupra unei activități. Și în momentul dat tu ești ca un fel director de un departament în care tu ai niște subalterni, câteodată tu te mai cobori la nivelul de subalterni ca să... Nimic rău spus în asta, da? Când vorbesc de nivel subaltern, că tu ești director de marketing și tu ai fie team lead, fie senior, dar tu te cobori la nivelul de senior team lead sau chiar cel care execută în unele din momente și asta înseamnă că tu ești administrator la 50%, hai așa să-ți dau un exemplu mai simplu. Ce înseamnă asta? Tu de obicei tu coordonezi cu oamenii, dar sunt momente în care când cineva pleacă, dispare, se concedează, tu preiai funcțiile și faci funcțiile lui. Păi asta este administrarea sistemului de business și asta înseamnă că în momentul în care tu dezvolți o afacere, numai un pic, un curent în casă, și asta înseamnă că atunci când tu dezvolți o afacere, tu ai trecut ești antreprenor sau intraprenor, mai mult antreprenor, că intraprenorul este într-o companie, soloprenorul este cel primul care începe și atrage echipa, adică la nivelul de organizare. Acum tu ca antreprenor, de asta și ești antreprenor, tu ești la etapa de administrare, tu nu ai sisteme, tu nu ai procese bine puse, coagulate și în momentul în care tu ca mine, când ajungi să înțelegi că gata, nu mai poți așa pentru că te-ai săturat să fii stingător de foc în fiecare gaură, tu începi să cauți soluții. Și aici vine stilul de management. În America, parțial, el se numește After Action Review, dar asta este un proces, de fapt, din tot sistemul de management. Sistemul de management reflexiv sau analitic, nici nu analitic, dar reflexiv cel mai bine să spunem. Mai bine ar fi să dai în Google sau, nu știu, să vezi ce înseamnă reflexie. Este despre că tu, când iei decizii, tu îți faci un plan realistic, ținând cont de ce ai tu aici, unde vrei să ajungi și tu creezi sistemul în așa mod că tu operezi cu administratorii din compania ta, tu operezi cu directorii de departamente din compania ta, dar tu nu faci propriu-zis cu mâinile. Ce înseamnă nu faci cu mâinile asta? Tu nu faci creare de conținut, tu nu faci texte, tu nu faci rapoarte, tu nu faci maxim, rolul tău ca afacerist, ca businessman, ca să da tu te urci un fel de hashtag sunt businessman, eu la mama sunt businessman, tu începi să administrezi cu sistemul pe care îl construiești. Tu ai niște rapoarte, ai reguli pe care le pui, oamenii înțelege în fiecare etapă de dezvoltare a unui proces unde se află și ce are de produs, ce trebuie să facă el ca compania să se miște. În momentul dat, tu începi mai activ să deservești tu ca afacerist reflexiv, ca businessman. Scopul tău este să identifici interesele fiecare om din echipa ta cheie, să-l ajuți să obțină ceea ce el are pentru ca să-și satisfacă nevoile sale, în așa mod ca el automat să ajungă la realizarea scopurilor echipei
adică echipa pe care o administrează, ridicându-i, sunt cuvintele faine KPI și OKR, de fapt sunt rezultatele, de a ridica rezultatele companiei și fiecare membru din echipă, de a maximiza productivitatea fiecare din el. Și în momentul dat, când tu de sus în jos ai grijă, nu dai doar porunci, dar ai grijă de sus în jos de oamenii tăi, atunci oamenii de jos în sus încep să-ți dea rezultatele la care tu n-ai putut să te aștepți. Asta tot se numește creative leadership și mai mult el este, de fapt, să-ți dau un exemplu. Ce este gândire reflexivă sau management reflexiv? Este combinația între leadership curajos, bold leadership și creative leadership. Din bold leadership tu ai văzut oportunitatea, ai luat acțiune, ai mers, ai testat, ai feluit, încă un cerc ai luat, 2, 3, 4 cercuri cât trebuie. Creative leadership spune, tu ai făcut acțiunea, fine, cool, tu ai luat o acțiune rapidă, după ce ai făcut acțiune este alt proces. O analiză rapidă, o reflexie rapidă la ceea ce ai făcut și din nou te duci în acțiuni. Nu te duci cu capul gol în nouă acțiune, neanalizând ce a mers bine și nu a mers bine în acțiunile precedente. Tot în creative leadership este despre cum să identifici nevoile oamenilor, cum să te înveți să citești nevoile oamenilor, să le vezi la momentul potrivit, să-i găsești omului locul în sistemul tău. De obicei, oamenii se angajează la funcțiile care nu îi sunt atribuite talentele lor. Adică creative leadership este de a înțelege în ce este bun cu adevărat omul. Nu la ce el pretinde să spună că știe, dar la ce el e bun, la ce arde ochii. Când tu te uiți adânc, el spune, el e gata să lucreze și 24 de ore la tine, pentru că atât de tare lui îi place. Oamenii care vin de la 9 la 5, ei au venit la funcție, ei au venit să-și îndeplinească task-urile în baza funcției pe care o îndeplinește. Asta sunt niște skill-uri acapărate în decursul timpului, asta în special se vede la generațiile ăștia care 85-90 în anii ăștia sunt. Eu tot sunt de acolo. Nou mereu îmi spune că tu trebuie să faci asta. Vine directiv, ceea ce în majoritatea companiilor se întâmplă. Apropo, managementul directiv și managementul reflexiv. Directiv când tu vii la angajatul tău, spui fă asta. Chiar dacă tu spui super accurate, cocolești omul, super friendly, oricum, asta este management directiv. Omul nu are dreptate și nu are posibilitatea de a se manifesta și de a failui. Nu este cultura asta de fail în companiile eastern europene. Iată de ce companiile din America, în cazul dat, se mișcă mai repede. Iată de ce ei iau fail-ul ca o lecție pe care au învățat-o ca să poată să meargă mai departe. Ceea din păcate la noi nu este. Fail-ul este interpretat ca o rușine, că tu ai failuit, n-am ce învățat de la tine, ci unde miliardul tău ca să-mi spui tu mie cum să fac eu bani. Dar despre asta în alt video, care apropo o să fie foarte interesant, pentru că acolo să ating subiectele despre cum să faci switch-ul de la mindset-ul că eu sunt afacerea și eu trebuie să răspund pentru toți, spre mindset-ul afacerea este o entitate separată și eu ca antreprenor sunt entitate separată, eu ca fondator sunt persoană separată și eu ca persoană care a fondat o companie e altă pălărie și ele nu trebuie confundate. Eu te-am cuprins strâns, asta e flow-ul în care îmi place să comunic, îmi place să vorbesc, fără reels-uri stricte, one cut, fără pauze. Chiar dacă își fac o pauză, ele sunt naturale și așa vreau să meargă mai departe. Te-am cuprins și see you!